Merge. Ajută-l din buton! Hei! Hei! Ajută-l din buton! Gata! Gata! Hai în față! Dar nu 4-4, dacă stai 4-4, nu se duce jos. Ba da! Nu pune piciorul jos! Nu pune piciorul jos! Bă, dai tare, mă, căcatul ăla. Du-te cu fața acum, acolo de cum ai venit, tu te invers. Ce? Tu te invers acum. Dacă opreți acum cu ăsta Da? și iar îți dau drumul, e bine? Da, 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 da. Da. Nu. La un merg la soție. Salut! Dede! Dă-și fața! Rămâi acolo, pe partea aia, cum ai stat. Lasă-o pulă de creangă! Nu intre jos la rost! Nu intre jos, nu te ia! Nu, că se bagă la rost. Dar cuplează și fața. Nu vrei? Hai, bă. Olha o pai.